Fricosul, Emil Gârleanu. Iarnă. Noapte lucie pe o lume ca din povești, copaci de zahăr, câmp de cristal, iaz de oglindă. Și în cuprinsul larg, uriașul policandru al cerului își aprinde una câte una luminile, ca într-o nemăsurată sală de dans. Viețuitoarele pustietății sunt îmbătate de farmecul acesta, păsările zbor ca ziua, lupul povășește pe labe, în hățișuri și privește nemișcat, vulpea stă lângă vizuină și nu se îndură să meargă la vânat. Veverița pleacă creangă lângă creangă și hoinărește ca o deșuchiată pădurea întreagă, iar iepurile a zbugit-o la jucat. Încet ascultând, ispitând, a ieșit tiptil din curătură și când a ajuns la margine și a văzut întinderea lucie de zăpadă, a început să sară de bucurie. Poate mai întâlnesc un prieten, își zise iepurașul, și gândul îi răspunse. Poate mai întâlnești un prieten. Și iar țupai, iepurele sare vesel. Poate dau și peste o prietenă, și gândul. Poate dai și peste o prietenă. Și mergând așa, iepurașul cu gândul își vorbesc. Ce lumină și totuși luna încă nu a răsărit. Și totuși luna încă nu a răsărit. Dar o să răsară. O să răsară. Și cum mergea pe marginea unei vâlcele, iepurașul se opri o clipă să se odihnească. Atunci de la spate se ridică albă și ea ca de gheață luna. Stelele păliră, pădurea, copacii, tufele își dezbrăcare deodată umbră, iar iepurașul împietrit de groază. Chiar de lângă el se întinse pe pământ o arătare cu două coarne grozave. După clipa de spaimă, iepurașul se destinse ca o coardă și o zbughi la goană, se prăvăli în vale, veni de-a dura ca un bulgăre, se sculă și iar se rostogoli până jos, apoi o luă de-a dreptul tăi în câmp. Se opri tocmai în stuhăria iazului. Acolo, de-abia suflând, se ghemui cu ochii închiși să nu-și mai vază umbra. Mulțumim că ne-ați urmărit pentru mai multe povești. Abonați-vă!